Ok. Ratul ăsta... Hai să zicem. Am văzut oratori vorbind în gol. E nasol Da, când n-ai destul cărți de timp să handicapate, ajungi la sufletul tuturor. de care nu prea am nevoie Robă să te acum. înfășori în Ah, tricolor. n-aici Dacă doar. nu crezi Bun, ce că a spun, venit mai Toma. bine nu le spune nici lor. E greu să porți povara demnității unui popor, dar asta trebuie să faci dacă vrei să te numești conducător. Istoria are un anturaj seducător, dar nu văd nicăieri niciun potențial Napoleon. Kellner toarnă coniac pentru senator că e un domn. M-a făcut să râd aseară la televizor vorbind de viitor, cum nu m-a făcut să râd niciodată vreun alt bufon. Și ăsta nici măcar nu-i fotbalist, e doar un baron. Și n-are balon, are milion, are avion. Așa că instalăm baterii de rachete antiaeriene la sol, ca să-i punem la somn pe cei care ne-am folosit cu povești parcă desprinse din colimba unchiului Tom. Și o inimă de piatră câteodată simte și învață să se Ăștia o carte. Învață să privești în alte părți și să te oprești. Dacă nu știi să zâmbești, Puțin damage. Nu strică. Bun, deci... Două cărți de aici stric. Un start destul de... Wow, stupid. Un swipe. Ceva ce ar trebui să ai. Force of Nature, nu prea am nevoie acum. Cred că voi avea nevoie cam la sfârșit. Știi pe, uite, despre chestia asta vorbeam. Wow, frate, două swipe-uri. Wow. Oh, chiar mă surprinde chestia asta, bun, hai. Stupid și tâmpit. Că am folosit chestia. Oh, frate. Ce handicapat mă simt. Aoleu. Hai de capul meu. Și am ce mi face. Da, nu se poate. Nu se putea, mă. Pui, capul și de sănătare. Bun, bun. Faceless Manipulator, da, ok. Termination Break. Tragem o carte. Blade of the Cloud, după ce mi-a trebuit acum. Mă, deci ca să mi mai judec cât trebuie să dea. Trebuie să dea cu Fire X-ul și cu Novice Engineer-ul, iar după aia e loc să putem ce vrea. Însă, uitați cât de bine se îmbină Judec-ul cu swipe-ul, adică dai 5 cine vrei tu și 2 la ceilalți. E un fel de consacrare, numai că mult mai bună. Să dea execute sau gurba și după aia o să nu fac bun. Deocamdată hai să zicem că merge. Mă, aș vrea să dau charge. Am vedea asta. Vreau să dau charge pentru că am rămas cu puțină viață încă de la început și puteam să dau Force of Nature. Aveam și swipe, poate și Faceless Manipulator dacă era ceva și chiar mergea, se îmbina cum trebuia. Văd că nu prea merge. Cred că o să termine cu gurubașul ăla și o să dea execute. Cred că are așa ceva în mână. Un combo super fain care îl poți face Force of Nature și cu Power of the Wild. Ok, și va face 21 viață. Va da în mine și cred că va da execute. Cam așa cred eu. Nu restore. Am înțeles. Și după aia ce vrea să fac? Vrea să dea armură. Bun, îl înțeleg. Bun. Evident că vom da asta. Adevărul e că încasez 8 de meci, dar măcar îmi țin taunt-ul activ pe masă. Și runda viitoare voi putea fi abil să pun Angel Drake sau cel lui LTT, ceva de genul, nu știu.
poate chiar și 3 cu 3 ori 3, 9, cu 4, 13. Nu o să pot să... Bun. Cred că o să dau Chilwell și după aia Defender Fargus să-l pun între cei doi și da. Wow, tipul ăsta o continuă cu armură. Păi, capul meu, bun. Păi bine jucat, mă, mânca mea tot căcatul. Bun. Scenarius. Hai că merge. Tura viitoare. Prea multe cărți jucate. Hai mă, mai repede că sucede cu spațiul de pe disc. Hai mai repede. Dă-te bătut, fă ceva. Ai de capul meu. Bun, ai execute. Nu spune că ai execute. Ai tu execute. Hai mă, ce ai? Hai de fă. Cum să ne tu execute? La ce bolangiu ești? Hai de pula mea, mă. Ăsta tipul ăsta e enervant în ultimul hal, tată. Și cred că te supărăm până la urmă dacă... Hai de pula mea. Dă-i mă ceate. Așa, tată, vezi că știi. Bă, ia că n-am enervat eu. Hai să punem scenariusul, mă. Dă-l mă, să dă și că deja ne supărăm. Bun. Iar tura viitoare, cred că... Force of Nature și cu Power of the Wild. Nu-mi pasă dacă nu îl bat. Însă voi putea să pun o presiune foarte mare pe capul lui. Să vreau să văd ce pune tura asta. Tura asta vreau să văd ce pune. Aoleu, frate, ce funda sunt. Haide, frate, haide. Hai că mi se duce tot timpul. Corehound. Mă, e bine. Armor up. Nu mă interesează ce faci. Bun. Bun. Am murit și cred că aici se termină jocul nostru. Doar dacă nu vrea tipul să facă nu știu ce căcat altceva. Nu, cred că aici se termină, nu prea mai are ce să mai facă. Hai mă. Hai mă, dă-te bătut că și așa te-am bătut, tată. Și așa te-am bătut, nu ai ce să mai faci. N-ai ce să mai faci, mă, te-am bătut. Încă un round. Nu mai ai, mă, ce să mai faci. Atât, vezi că știi. Ai văzut că știi cum să face. Bun, deci cam asta a fost episodul. Păi a fost super. Până data viitoare eu vă zic salut și mai vorbim. Eu am fost Soliman și nu uitați un subscribe, un like, poate. Nu știu, faceți cum vrei. Hai, salt.